Doamnelor și domnilor, iubiți credincioși și frați creștini, bună seara și bine ați venit la primul concert al corului bizantin din Toronto, cuprinzând o selecție de cântări psaltice din patrimoniul muzicii religioase românești. Ne aflăm în această seară în fața dumneavoastră, în primul rând în calitate de vestitori și propovăduitori ai Cuvântului lui Dumnezeu, care prin variate căi are menirea de a se însărășlui în inima fiecărui om precum sămânța într-un pământ bun. Propovăduirea Cuvântului lui Dumnezeu de-a lungul timpului a îmbrăcat diferite forme, iar muzica a fost parte a cultului divin și a cinstirii lui Dumnezeu cu mult înainte de venirea lui Hristos. Cunoaștem din psalm, căci muzica vocală și instrumentală era pusă în slujba laudei lui Dumnezeu Savalot. Apoi, în Noul Testament, aflăm că Mântuitorul Iisus Hristos, după cina aceea de taină, a cântat psalm de laudă împreună cu Sfinții Apostoli. Muzica a fost însoțitoarea Cuvântului și după cinzecime, când ia ființă biserica, după coborârea Sfântului Duh. Mai apoi, când au început prigoanele și când creștinii erau trimiși la moarte, aceștia, plini de seminătate și de Duh, mergeau cântând către locul pătimirii lor, lucru care, desigur, a impresionat și a schimbat inimile multora din cei ce îi auzeau. Însă, odată cu libertatea religioasă oferită creștinilor de către Sfântul Împărat Constantin, cultul divin, de acum public, se dezvoltă major și odată cu el și muzica religioasă, care până atunci rămăsese recitativă, după modelul sinagogal. Influența orientală, modurile muzicale, cunoscute în cultul ortodox sub denumirea de glasuri, teoretizate de Sfântul Ioan Damaschin la începutul secolului al VIII-lea, erudiția și arta componistică a primilor creatori de text și muzică bisericească, numiți melos. Toate acestea creează muzica de sorginte bizantină, ori muzica psaltică, o muzică originală, cultă, teoretizată și complexă, și cel mai important, de inspirație divină. Mai apoi, prin schimburile culturale făcute între țările ortodoxe și mai ales după căderea Bizanțului, când numeroși învățați și prelați au luat calea privegiei în alte țări din Europa, muzica psaltică începe să prindă concurs și în țările românești, cu precădere în mănăstirile din Moldova. Ne referim aici la școala de la Putna, important centru religios și cultural în care au fost școliți primii psalți ai țării noastre. Mai apoi, în secolele 19 și 20, muzica psaltică este practicată pe scară largă în mănăstirile și în bisericile parohiale din Moldova și Muntenia, unde de-a lungul veacurilor și prin compozitori de muzică bizantină precum Dimitrie Siceveanu, Ștefanache Popescu, Anton Pan, Macarie Ieromonacul, Ghelasie Basarapeanul, Neagul Ionescu, Ioan Popescu Pasărea, aceasta își statornicește pe drept cuvânt numele de muzică religioasă românească. Concertul din această seară va aduce spre ascultarea dumneavoastră cântări împământenite în cultul ortodox românesc și, de asemenea, câteva din creațiile marilor dascări enumerați anterior. Vom începe concertul nostru cu Aliluia din Săptămâna Patimilor în glasul copt, ce se cântă la începutul slujbei denilor. Apoi vom continua cu Proparul Ortodoxiei și al Născătoarei de Dumnezeu în glasul copt. Urmează cântarea Fericitul Bărbatul, de asemenea în glas copt, de Neagul Ionescu, cântare de la începutul vecerniei. În partea a doua a concertului veți asculta Slava Vecerniei Sfântului Arhanghel Mihail în glas 5, compusă de Ioan Popescu Pasărea. Urmează apoi binecuvântările Învierii în glas 5 tetrafon de Ghelasie Basarabeanu, cântare a Putreniei Duminicilor. Partea a treia a concertului aduce Axiomul Duminical în glas 3 de Macarie Ieromonacul și în încheiere Doxologia Mare în glas 5 de Ștefanache Popescu. Desigur, muzica bizantină și implicațiile ei în slujirea Cuvântului Divin rămân un subiect asupra căruia este imposibil să vorbești atât de puțin pentru a cuprinde atât de mult. Corul bizantin în Toronto își dorește popularizarea muzicii psaltice românești, care au aceste biserici, clerului și cântăreților ei, poporului român și creștinătății, dar și vouă,
tuturor celor care o primiți cu suflet deschis spre înțelegere și în duhovnicire. Cu speranța că sămânța cuvântului și a muzicii ce o însoțește va prinde rădăcină trainică în inimile dumneavoastră, rugăm pentru aceasta pe bunul Dumnezeu și vă dorim audiție plăcută. Vă mulțumim! Amen.
Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și purea și în vecii vecilor.
imnul nașterii Domnului, de Sfântul Efrem Sirul. Doamne, nimeni nu știe cum să o numească pe Maica Ta. Să o numim Fecioară, iată, aici este pruncul. Să o numim femeie, dar ea nu a cunoscut bărbat. Doamne, nici pe Maica Ta nu putem să o cuprindem cu mintea. Acum, cum să te cuprindem pe Tine? Cu adevărat, ea singură Ți este Maică și Soră împreună cu toți și Mireasă împreună cu toate inimile curate. O, frumusețea Maicii Tale, Tu însuți, cu toate podoabele ai îngăduit-o, încă înainte de a veni Tu, ea Mireasă Ți-a fost după fire și într-un chip suprafiresc a zimislit, după care ai venit Tu, Cel Sfânt. Și Fecioara a rămas născându-Te pe Tine într-un chip preasfânt, născându-Te, Maria, a dobândit și cele ale femeilor muntite, mai presus de fire al zâmslit. Și împotriva firii, sânul ei s-a umplut de lapte. Dintr-o dată ai prefăcut pământul preansetat într-un izvor de lapte, purtându-Te pe Tine, munte prea mare. Doamne, ușoară i-a fost povară. Și Te-a lăsat hrănit ca să-i potolești foame. Și Te-a alăptat pentru că așa voit ai Tu să-ți fie sete. Iar dacă Te-a îmbrățișat pe Tine, cărbunele a prins, Doamne, sânul lui l-ai stricat. Minunată este Maica Ta. Domnul intră în sânul ei și se face rău. Vine cuvântul și în sânul ei tăcut. Trăsnetul intră în sânul ei și amuțește. Păstorul vine și iată. În sânul ei se face miel și dă glas născându-se. Căci sânul Maicii Tale, Doamne, a răsturnat rânduielile. Ziditorul a toate a intrat bogat și a ieșit sărat. A intrat cel prea înalt și a ieșit umil. A intrat strălucirea și a ieșit un veșmânt vrednic de milă. Iată a intrat cel puternic și în sânul ei a îmbrăcat veșmântul fricit. Dăruitorul tuturor a venit să cunoască foamea. Cel ce i-a dat pe toți a venit să cunoască setea, gol și despuiat. A ieșit cel ce-i îmbracă pe toți. Binecuvântată fie porumbița care a purtat pe vulturi pentru noi. Te lăudăm, Doamne, a toate, cel ce faci ca totul să fie atât de ușor. Târziu Te-am iubit. De fericitul Augustin. Târziu Te-am iubit, frumusețe atât de veche și atât de nouă. Târziu Te-am iubit, Tu erai înăuntrul meu și eu eram în afară și acolo Te căutam și mă aruncam eu, cel ce și-a pierdut frumusețea, asupra acestor lucruri frumoase pe care Tu le-ai făcut. Tu erai cu mine, dar eu nu eram cu Tine. Mă țineau departe de Tine frumoasele lucruri care, dacă nu ar fi în Tine, nu ar exista. M-ai chemat și m-ai strigat și ai rupt sulzenia mea. Ai strălucit și ai alungat iubirea mea, ai răspândit o mireasmă și am respirat-o și acum suspin după Tine. Te-am gustat și mi-e foame și sete, m-ai atins și am luat foc, arzând după pacea Ta. Rugăciune mistică de Sfântul Simeon, nou teolog. Vino, lumina cea adevărată, vino viața veșnică, vino taina ascunsă, vino comoara fără de nume, vino o realitate de negrăit, vino chip ce nu poate fi înțeles, vino fericire fără de sfârșit, vino lumina neînzărată, vin o așteptare de nezdruncinat a tuturor celor ce trebuie să fie mântuiți. Vin o trezire a celor ce sunt adormiți. Vin o înviere a morților. Vin o adot puternice care faci și refaci și prefaci totul prin singura voință Ta. Vin o Tu cel de nevăzut și cu totul de neatins și de nepipăit. Vin o cel care veșnic rămâi nemișcat și în fiecare clipă te mai ești întregi și te înfățișezi nouă celor culcați în iad. O, Tu, cel mai presus de ceruri, vino
O, Tu, nume prea iubit și pretutindeni pe buze purtat, dar căria ființa s-o împățișăm și firea să o cunoaștem, nu este cu totul oprit. Vin o bucurie veșnică, vin o cruna ce nu cunoști veștejire, vin o porfira Marelui Dumnezeu și Împăratului nostru, vin o brâu de cristal înstelat cu nestemate, vin o încălțare pe care nimeni nu o poate purta, vin o porfira și dreapta cu adevărat cărmuitoare a Împăratului, vin o cel care e râvnit și râvnești călosul meu suflet, vin o Tu la cel singur, pentru că singur sunt, precum vezi. Vino cel care m-ai rupt de toate și m-ai însingurat pe pământ. Vino cel ce însuți te-ai făcut dorință în mine și care m-ai făcut să te doresc. Tu, cel cu totul nepătruns. Vino suflarea mea, viața, mângâierea săracului meu suflet. Vino bucuria și slava și desfătarea mea fără de sfârșit. Îți mulțumesc că te-ai făcut Duh cu mine împreună. Fără amestecare, fără mutare, fără schimbare, Tu, Dumnezeul mai presus de toate, că pentru mine te-ai făcut totul în toți, hrana de negrăit și necerând nimic în schimb, care fără de sfârșit te reverși și închip neistovit spre buzele sufletului și din izvorul inimii mele izvorăști din nou, orbitor veșmânt, care mistui demoni, curățire care mă îmbăiezi în sfinte și nestricăcioase lacrimi, pe care prezența Ta le aduce celor cărora Te arăți. Îți mulțumesc că pentru mine ai devenit lumina fără de apus, soare neînserat, căci Tu n-ai unde să Te ascunzi, cel care cu slavă umpli universul, căci niciodată nimănui nu Te-ai ascuns, ci noi de Tine veșnic ne ascundem. Nevoind a merge către Tine, și unde te-ai putea ascunde cel care nicăieri nu a fi loc odihnei tale? Și pentru ce să te ascunzi? Cel care fața nu-ți întorci de la nicio singură făptură, care de la fața ta nicio făptură nu alungi, vino dar, Stăpâne, și înalță cortul tău în mine, să locuiești și să rămâi neîncetat de nedespărțit, până la sfârșit în mine robul tău, prea bunule, ca și eu, la ieșirea din lumea mea. Și după ieșirea mea să mă regăsesc, prea bunule, în Tine și să împărățesc în Tine. Rămâi, Stăpâne, și nu mă lăsa singur, pentru ca dușmanii mei venind neașteptat, ei care încearcă veșnic să-mi sfâșie sufletul, să Te găsească locuind în mine și să o ia la fugă, descumpăniți și fără putere împotriva mea, văzându-Te, cel mai puternic decât toate, sălășluind acolo, înăuntru, în casa nevoiașului meu suflet. Da, Stăpâne, așa vrem cum Ți-ai amintit de mine pe când eram în lume și în miezul neștiinței, Tu care m-ai ales despărțit mai de lume și m-ai așezat înaintea speței slavei Tale, la fel acum păstrează-mă înăuntru, ridicat de apururi, de neclintit, în locuința Ta din mine, ca văzându-Te neîncetat eu, mortul, să trăiesc și avându-Te în stăpânire eu, cel sărac, să fiu un veci bogat și decât toți împărații mai bogat și mâncându-Te și bându-Te, înveșmântându-mă neîncetat cu Tine, să trec în desfătări, în desfătări, în stări de bine de nespus, căci Tu ești tot binele și toată slava și toată desfătarea și a Ta este slava, sfânta și de ofire și învietoare treime, pe care o cinstesc, o mărturisesc, o închină și o slujesc în Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, toți credincioșii, acum și purul și în vecii vecilor. Amin.
chemarea lui Iisus, de ieromonah Arsenie Boca. Voi care nu știi urăți ce-i binele în viață și nici căldura sfântă ce inima dezgheață, voi care în durere ați suspinat și ați plâns și cântul fericirii în inimi vi s-a stins, veniți, Stăpânul Lumii Iisus vă cheamă într-una și mâinile își întinde să astâmpere furtuna. Voi pentru care viața n-a fost decât un chin și zâmbetul durere, iar râsul nu suspin, voi ce ați ascuns trecutul sub lespezile reci și plângeți fericirea ce ați pierdut în veci, veniți cu ochii în lacrimi, dar cu privirea sus, găsiți mângâiere la sânul lui Iisus. Voi toți care în viață ați căutat uitarea păcatelor în cupa ce vă întinse desfătarea și surzi ați fost la glasul ce cobora de sus, azi, până mai e vreme, vă întoarceți la Iisus. Spuneți Lui durerea și El vă va întări. Povara vieții voastre cu El veți împărți. Voi, care nu știi urăți ce-i adevărul viu și în aiurare spuneți că cerul e pustiu, sătui de înțelepciune, o voi ce vă trudiți, să dărmați și în urmă nimic să nu clădiți. Rugați-vă și atunci ca să simțiți nu-i greu, și în cer, și în jurul vostru, și în voi, pe Dumnezeu, oricare ați fi, în pace, veniți, veniți la El. Pe nimeni niciodată n-a izgonit de fel. Cu milă vă primește și brațele își întinde. În dragostea-i cerească, Iisus pe toți cuprinde, la pieptul Lui cel dulce, iubindu-L, vă încălziți. Iisus este învierea, veniți la El, veniți. Cântec de plin, de Radu Chin. N-ai lăudat de n-ai ști să blestemi, surât numai acei care suspină. Azi n-ai iubi, de n-ar fi fost să gemi, de n-ai fi plâns, n-ai duce în ochi lumină. Și dacă singur rana nu-ți legai, cu mâna ta n-ai unge în străine, n-ai jindui după frânturi de rai, de n-ai purta un cioc de iad în tine. Că nu te înalți din praf, dacă nu cazi, cu fruntea jos în pulbere amară. Și dacă învii în cântecul de azi, e că mureai în lacrima de seară. Te aștept, intră, de Vasile Voiculescu. Doamne, inima nu e bună de nicio treabă. Prea am ținut-o în piept, podoabă. N-am pus-o la lucru, n-am dat-o la școală, am cruțat-o. Și mi-a rămas nepricepută, boală. Am crescut-o mai rău ca pe prințese. Nu stăruie nimic, nu coase, nu țese. Voinica se plânge, că obosește îndată. Inima fără de rost, inima răsfățată. Credeam că așa trebuie poeții să-și poarte inima mai presus de greul vieții. Dar iată, acum mi-e plină de toane și nasuri. Stă numai de dragoste, îmi face necazuri. Sare, s-aprinde, o apucă atacuri. Că nu-i dau raiul, scări la cer, punți peste veacuri. Doamne, eu nu mai izbutesc să o îndrept. Numai singur Tu de-acum poți. Te aștept. Intră, Doamne. Acolo, la ea în piept. Colind de Crăciun, de Valeriu Cafenco. La fereastra robilor cântă îngeri în cor, de cu seară până în zori au venit colindători, îngeri nemuritori încărcați cu dal de flori. Lăsați copiii să vină, să-mi aducă din grădină dalbe, flori de sărbători, dalbe, dalbe flori. Cântă robii Domnului înjugați cu jugul Lui pe malul trotușului, dar cântarea lor e mută, că-i cu suferință smulsă și cu rugăciuni crescută.
Stă un copilaș în zare și privește cu mirare o fereastră de închisoare. Lângă micul copilaș s-a oprit un îngeraș ce îi șoptește drăgălaș. Azi Crăciunul s-a mutat din palat la închisoare și copilul ce din zare a venit la închisoare să trăiască praznic mare. Noapte liniștită de mitropolit Bartolomeu Anania. Noapte liniștită, noapte desfătată, naști în toată vremea ce ai rodit odată, steaua călătoare, leneș în amiez, din genunea clipei, ritmic o întrupezi și mi-o urci întindă, lumea s-o cuprindă, ca o nestemată prinsă de oglindă. Cine te citește, cine mi te arată, noapte liniștită, noapte desfătată, fluier cu ciobanii, cânt cu ei din flaut. Și pe la începutul cronicii te caut, mintea să-mi ascâmpă, cum de încăpuși, în măsura vremii, dintre doi țăruși. Umblu în cartea toată, ești mereu în carte. Foaia te desparte, fața nu te împarte. Îmi surâzi din slova paginii deschise și din tot cuprinsul filelor nescrise. Zilnic dăruindu-mi viață din tenoagă, ca o rugăciune scrisă pe zăloagă și cântări de leagă. Ca și altă dată, tot atât de vie și adevărată, limpede în vecie, limpede înclipită, noapte minunată, noapte liniștită. Rugăciunea florilor, de Alfred Moșoiu. Plăpând ghiocelul, ieșind din zăpadă, striga Tatăl nostru ca lumea să-l vadă. Care ești în ceruri, șopti floarea soare și un val de lumină căzut pe răzoare. Smerit busuiocul când vântul în mână și scutură roa, sfințească-se în gână. Când numele-ți spuse, trist ochiul de bou, nu știu ce-a fost, șoaptă sau numai ecou. Albastră ca cerul, o nu-mi uita, spune, împărăția să fie a ta și facă-se voia, suspină o cameie călcată în picioare pe albă aleie. Când nu ferim lacuri, văd stele că sunt șoptesc, cum e în ceruri, așa pe pământ. Și grâul, când moara vuiește într-una, a zis, pâinea noastră, cea de totdeauna, iar în alba și gura de leu, amândouă, la fel rugătoare răspund, dă-ne o nouă. Când gândul la fluturi, stau rozele în glastre și spun, iartă nouă greșalele noastre. Precum noi iertăm greșiții, încet răspunde garoafa uscată în buchet. Și crinii, podoaba fecioarei cinstite, șoptesc, nu ne duce pe noi în ispite. Iar sfinii, ciodată mărturii purtară și ne izbăvește de rele. Și vântul pornește, ecoul divin, cu freamăt pădurea răspunde, amin. Da.
Slavă ție, celui ce ne-ai arătat nouă lumina. Thank you.
Yeah.
v-a plăcut. Da. Ca să folosesc aceeași formulă de introducere ca la început, Doamnelor și Domnilor, biscuitnicioși. Amândouă sunt foarte, foarte potrivite. Ați asistat la un concert de muzică bizantină, ca să sune pretențios, dar real, de muzică psaltică, adică muzica constituită din textele psalmilor lui David. Este primul concert de muzică bizantină din Toronto, în această formulă, preoți, cântăreți, cântăreți și auditoriul, ascultători, se pare că avizați. În cuvântul introductiv s-a spus că muzica aceasta bizantină aparține cultului, deci este cultică sau cultuală, dar mai mult decât atât este cultică, este divină. Ea este inspirată de Dumnezeu în mod real, autentic. Cei mai mulți dintre compozitori, imnografi, meloși, cum se mai numesc, nu au fost, haideți să spunem așa, simpli oameni, au fost sfinți. Sfântul Andrei Criteanu, binecunoscut în perioada Apostolului Mare, atunci când în bisericile ortodoxe se rostește canonul de pocăință către Domnul Iisus Hristos, compus de El. Sfântul Ioan Damaschinul, cel care a sintetizat această muzică și a gândit-o structurând-o pe 8 glasuri sau game, în accepțiunea muzicii occidentale. De la cei doi se poate merge mai departe cu alți sfinți mai aproape de timpurile noastre. Așadar, este important. Chiar acum câteva săptămâni, la una dintre repetiții, ne gândeam ce fel de impact va avea concertul nostru. Și cineva, unul dintre cântăreți, a spus că va fi foarte bine primită, la fel ca și o slujbă. Pentru că, într-adevăr, sigur, se poate desprinde din cult și aduce pe în sala de concert. Dar ea rămâne în cadrul slujbei, ea rămâne dumnezeiască, ea se percepe în suflet, în inimă, dar are și aspect științific. Noi ne bucurăm că v-am adus această ofrandă. Să știți că nu este primul și ultimul concert. Ne dorim de acolo, de aici, pardon, încolo, să fie mai multe. Am stabilit chiar două dintre ele, pe 28 noiembrie, la Biserica din Mississauga, pe 5 decembrie, la Biserica Toți Sfinții din Toronto. Preoții au luat legătura cu noi, auzind, și s-au bucurat să ajungem și acolo. Ne gândim să extindem grupul, să aducem cât mai mulți, pentru că așa se pregătește auditoriul, credincioșii și cu toții cei care ascultă și cei ce interpretează se bucură deopotrivă. Iată cât de frumoasă este ortodoxia și din punct de vedere al muzicii. Încă o dată vă mulțumim pentru participarea numeroasă. Mulțumim și părintelui Ștefan pentru că a selectat atât de frumoase texte, cele mai multe dintre ele nemai auzite nici de mine, nici de el, probabil nici de dumneavoastră. Foarte frumoasă. România are foarte mult, are adâncime, are creație, are muzică, are de toate și are un Dumnezeu
închinat în treime, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Amin. Acum mai este în sala